ce fac reprezentanții acestui institut atunci când vin la un producător pentru a putea să-i ofere certificarea? Deci aici vorbim de două procese, unul mai complex la 3 ani de zile și un audit anual, în care la acel audit anual este controlat tot ceea ce scrie cartea, și e o carte destul de groasă, și verifică cu realitatea din teren, din fabrică. Ia fiecare aspect, punct și ca să vă dau un exemplu așa, noi folosim șuruburi în producție de 3, mm și inclusiv nu 3,4, nu 3,7, dacă în manual scrie 3,5, trebuie să le găsească, adică nu pui tu 3,4 sau 3,7, adică sunt foarte riguroși